Gata, hai zi. Da? Cum îl cheamă domnul Marin Necula pe cățelul dumneavoastră? Domnule, îl cheamă Tony. Și mai cum? Tony Joker, din Aha. Spaniola. E spaniol? E spaniol. Câți ani are? Mai departe, bă, vezi asta care îngriște. Eu, bă, ce sare, drept. Câți ani are domnul Necula Marin, câinele dumneavoastră? Câinele meu, Tony, are 4 ani. Jumate pe al 5-lea. Da, pe al 5. Aveți certificat la el? Da, normal, și buletin și tot. Dar de ce nu-l țineți cu bodniță? Că pe drum mușcă lume. Nu mușcă, domnule, nimic, e un cățel dresat de mine. Ia, lăsați-l puțin jos să vedem dacă știe ce ziceți. Ce să zic, e un cățel care merge după stăpân și nu-l lasă niciodată. Păi ia lăsați-l puțin jos. Îl las, poftiți. Filmați-l. Hai, Tony, hai. Hai, Tony, vine aici. Hai, întorceți-vă înapoi. Vine aici. Domnul Necula Marin, întorceți-vă, domnule, înapoi. Da, domnul. Care-i treaba? Oprește, că vrește. Oprește-mă că Cățelul vrește. este